Hei, salut! Și mi-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vreau să construim partea de jos a casei mele. Este casa al treilea familiei, a treia familie, pentru că am o familie care este a mea, gen familia originală. În rest, făcut o casă sus, n-am făcut videoclip, din păcate. Și vreau să continuăm cu voi jos. Haideți să intrăm aici. Bun. Și vom construi partea de jos. Uitați, aici exact construim. Hai să vedem și partea de sus cum am construit. N-am făcut vlog și n-am putut să o arăt, dar acum putem arăta din fericire. Haide loading sau să avem niște. Aici este camera părinților și al bebelușii. Nu e prea bebeluș, dar e ok. Așa. Da. Asta este mama. Asta este tata. În orice caz am foarte multe lucruri. Asta este fata mijlocie. Asta mă gândesc eu și asta să fie cea mare. Nu știu, mi-a plăcut să fac așa la ea în cameră. Cute. Nu? Rupsă. În orice caz. Aici avem baia care îmi place enorm. Dar hai să mergem jos acum, că avem de lucruri jos. Sus, ca să am terminat și să fac și vloguri cu familia. O să vedeți voi, o facem un videoclip cu familia originală. Și o să facem și un videoclip în care vă prezint toate casele. Le-am pe toate, absolut toate. Nu, chiar le-am pe toate. Așa, am terminat aici cu vedeți. Haideți să punem muzică sau pentru că sunteți cu patul. Așa micuțul, căsăl. O punem, nu, asta e. Uite aici. Trebuie să vedem. Știți, perfect, bun. E perfectă. Dar nu putem să nu avem și un covoraș. Și la intrare să punem unul, că am uitat. Să punem unul mitical. Nu, asta îmi place. Hai să-l punem pe ăsta cu funtiță. Mi se pare cute. Da, aici este bucătăria, pentru că aș vrea să fie aici bucătăria. O vom lua pe asta. Nu știu, sunt foarte pasionată de chestia asta. Vom lua un frigider. Că logic avem nevoie de frigider. Așa. Ce să punem în mijloc? Gunoi, bineînțeles. Când facem ceva, trebuie să aruncăm la gunoi. O să luăm pe astea rozalic, că e foarte cool. Da? O luăm pe ăla. Mai aici. Foarte activă aici, da? Așa. Rastele astea pentru bucătărie. Pentru că, bineînțeles, avem nevoie de cele produse pentru bucătărie, dar poate găsim și altfel. Uite, rafturi. Avem nevoie de rafturi. Încă unul. Nu se poate, fără rafturi nu pot trăiesc. Bă, e prea să stai și nu te las. Așa. Și știu că există un raft de la nu știu, trebuie să și chestia asta pentru că știi ceva? Mă, stai puțin undeva. Luăm doar produsele astea. Că, da.
sunt folositoare. Și da, uite, deschide. Bă, am fost cam strâmbe rafturile. Să le așezăm drepte pe toate. Uite, ăsta l-am pus cam strâmb. Așa, perfect. Și o masă, o bucătărie, nu? Gen, cine are o bucătărie fără masă? What? Asta e întrebarea mea pe eu. Da? O masă cât de faină. Că... Na. Vrem o masă până la urmă. Pe ce mâncăm dacă nu pe o masă? Nu e bună asta. Dați-ne bre o masă. Că de la shop n-am cum să mai iau dacă am luat-o shop-ul. Al tău. Music. Oh, uite, am găsit. Bun. Perfectă. Da, deci, cum am învățat, aici pun ăla de bibeloș, scaunii, nu știu câți membri, deci câți membri avem în familie. Dar nici nu contează cât avem. Stai să mai pune scaun de astea că nu vedem cuptorașul și vreau să văd cuptorul. Vreau să-l văd. Eu nu sunt genul ăla de persoană să pun în față astea. De ce îmi luat un scaun? Nu dacă am pus un scaun. Nu știu dacă am pus toți membrii, dar e ok. Oricum am pus prea multe, cred. Cred că am pus un an plus. Dar nu sunt problem. Afară, că aici o să fie mereu cald. Pentru că a venit primăvara, da. Și dacă vine primăvara, de ce n-aș face eu să punem aici? Sunt curiosică dacă aici ați mașini de spălat sau toate prostiile, că eu nu știu. Uite-le aici, mă. Avem și de uscat și de udat. Da, ce bine că avem. De unde? Asta, exact. Asta și căutam. Exact. Bravo, Ruth. Bravo. Avem nevoie de un aspirator. Avem nevoie de o mătură cu fărășel. Că, da. Avem nevoie de soluție. Bun. Nu. Și avem nevoie de încă un aspirator de modă. Ăsta îl ținem prin casă. Așa. Dosară spală electrică, noi nu mai suntem pe vremuri aici. Soluții curcabeu. Așa e, curcabeu. Aveți aici curcabeu. Deci curcabeu, bine. Spunem și ceva zgârietură, ceva. Ce spunem? Nici eu nu știu. Da, cred că o să spunem asta. Sper cutie. Nu, cred că o să punem un tablou, pentru că de ce nu? De ce nu? Adore. Vom pune cu mine, da. Cu mine. Cu spioni în capii. Eu și-am făcut aici cu spione. Aici vin grădina și ca de obicei punem prăștioarele astea. Asta, deci fără asta, eu nu să stau. Fără aia eu nu să stau, nu-mi pas. Leagăn. Fără leagăn chiar nu stau. O să punem asta, dar nu luăm leagăn de la că e cam urățel. Luăm asta. Nu, deci fără asta. Grătar, că altfel cum? Cum altfel dacă nu grătărel? Și ce umbrelă? Da? Da? Șmecher. Leagăn, cum am zis, o să punem fix aici. Nu știu de ce mi-a venit să-l pun aici, dar e ok. Eu zic că e frumos. De ce n-ar fi frumos? Și să-l punem și unul aici, ca când vrea să sară în leagăn, sare pe aici. Șmecherașule. Băi, dar îmi plac atât de mult căsuți. Mamă, cum e asta? LOL.
cum e. N-am văzut niciodată. De când am... Asta, asta, niciodată. Punem luminițe. Luminițe, în neapărat. Fără luminițe nu există o grădină. E așa? Uite aici, 2 pomișori ca să arate extremus. Păi, cred că asta e casa mea preferată, sincer acum. Îmi place prea mult. Punem păturele. Deci păturele. Dar le ținem acolo legănuți. Cât de cute! Și punem una care să stea aici, fix aici, nu aici. Exact. Stai așa. Și când vreți să beți apă, beți de aici, că e foarte sănătos. Am terminat și noi casa, ever de faină e și cred că o să fac un videoclip chiar acum. Deci fiți pe pas. Și sper că v-a plăcut tot ce am făcut. Scrieți în comentarii cum să facem. Pa!